Te va regăsi la un video cu totul și cu totul special. Astăzi voi lua pe Gerrard de la UEFA Champions League. După cum vedeți, da, s-a băgat și National Hero. Nu știu dacă o să fac ceva de la eventul ăsta, dar o să joc ca să am ce face, pentru că, da, de ce nu? Un event care are unii jucători buni, unii jucători mai puțin buni. Aici sunt jucători toți de 96 și este un eveniment legat de Euro, pentru că sunt toți jucătorii din țări care sunt la Euro sau au fost eliminați. În fine, aici avem niște variante foarte bune, de exemplu Trap ăsta, dar n-are un skill boost așa bun, sau poate și Diego Jota. Sunt câteva variante. Asta are box to box, dar nu vreau să-l bag. Din ei ar fi foarte bun pentru echipă. Dacă m-aș duce pe el, ar fi ok, pentru că l-am pe Luxu și nu-i cine știe ce. Și cam atât. Am făcut și FIFA Champion la Versattack. Nu mai știu ce level aveam episodul trecut. Cred că aveam World Class 2. Dar știu că în episodul cu echipa mea de acum o săptămână și jumătate aveam numai mult mai puțin de... Aveam Pro 1. Dacă mă înșel. Deci haideți să mergem. L-am luat pe Mahrez off camera. L-am vândut. După cum vedeți, l-am luat aici pe Mahrez frumos, elegant. Am avut nevoie să iau pecul ăsta de 2 ore. Am avut noroc, am avut 3000 de gemuri. Și am avut gemuri necesare ca să iau pecul ăsta de 2 ori. Am avut noroc. Bineînțeles, înainte să îl vând pe Mahrez, i-am transferat Rencul în Beckham. În Beckham și acum îl voi lua pe Steven Gerrard de 99 over, o carte care este fenomenală. Adică uitați-vă și voi la atributele astea, atribute super geniale, șutul genial, viteza genială, pasele geniale, driblingurile și ele. Și cam aproape toate atributele sunt peste 100. Deci aproape toate atributele sunt peste 100 la jucătorul ăsta, în afară de jumping, heading și free kick. În rest toate. Deci până și la strength și la intercepții are 100 overe. O carte foarte bună pe care o voi lua. Sper că avem și pack, dar în fine o voi lua în 3, în 2, în 1. Mi s-a vândut 1, dar mă interesează 3, 2, 1. Și vine Steven Gerrard. Nu-i pack, dar în fine facem și screenshot la acest jucător. Facem și screenshot normal. Bineînțeles, tot ce vrei la cartea asta efectiv. Îți bombardează mijlocul, ți-l face cum vrei, efectiv. Ți-l face cum vrei. Și acum o să băgăm, bineînțeles, în locul lui De Jong, pentru că De Jong ăsta chiar e varză. Creștem 2 overe. Stevie G, foarte bună această carte. Dă și mai mult chemistry. E atâta maximul, dar dă mai mult chemistry. Și acum o chestie, ca să nu rămânem așa cu overul, o să mă duc la păr și o să dau bonus overe ca să facem 130 overe la echipă. Să facem 130 overe la echipă. Și dacă asta e echipa, în locul lui Mbappé a venit Oyarzabal ăsta, pentru că nu aveam... Bine, aveam niște variante, dar eu vreau să fie destul de ieftine, pentru că vreau să păstrez banii ca să am așa. Mi s-a vândut ăsta, l-am luat de aici, de la reward-ul ăsta. Reward-ul ăsta, We Kill Fans Earned, loc 3. Și, deci da, loc 3. Și acum vreau să mă duc să văd cât costă Rudiger, pentru că nu știu cât costă. Am tastatura asta ciudată, dar în fine, eu mi-am făcut-o. Vedem dacă o fi. CB, presupun că ar trebui să fie. Presupun că ar trebui să fie. Da, este, o voi lua. Mamă, la limite, ești nebun? E la limite, nici nu cred că pot să-i dau rank. Trebuie să mai fac eu niște bani. Hai, colom. Mai rămâne cu 3 milioane de coin. 1 milion? Hai cu 1 milion dacă e. 1000 de coinsuri mai rămân. Cu 1000 de coinsuri. Va fi băgată, bineînțeles, în locul lui Langley.
Și voi crește la 131, dar va trebui să fac bani. Pentru că nu am bani în momentul de față. Să mă mai duc să mai vând aici un jucător destul de rapid. Până să o vânde, o să-l vând probabil nu pe De Jong Camberencu, nu pe Langley, cu Stranserencu și după îl vând pe Langley, îl vând pe ăsta. Dacă se mi-arată și mie cât costă. Și văd că nu vreau. Nu vreau să-mi arate, am înțeles. Da, trebuie să fie unul mai scump, așa. Iar Anglia asta e destul de scump, dar gen are Rencu. Nu, o să-l vând pe De Jong, pentru că oricum la De Jong nu o să transfer la absolut nimeni Rencu. Hai să bag un preț mai mic. Nu știu. Ca să fiu sigur că se vinde, nu atât. Atât, bun. Bun. Și mai departe vine atât. Da, ok. Pe la Anglia nu o să-l vând, că o să vreau să transfer Rencu, după îl vând. Până atunci, hai să, cred că o să joc niște meciuri la versus Attack. Chiar dacă am FIFA Champion, e ok, pot să joc, adică, da. Și m-am dus și cu echipa la 130, o să fac 131 când o să-i transferăm cu lui Rudiger, adică când Rudiger o să aibă rank 4, o să fac o vere de 131, dar să vedem, da, echipă. Nu o vere mai bun, dar chemul mult mai clar, o să trească să am foarte multe părcuri. Părcurile o să vreau să le bag și în chemistry, pentru că și asta contează. Probabil că o să pierd, dar în fine. Să vedem cum se descurcă bine. Nu cred că o să apară prea mult Steven Gerrard, adică... Dar am băgat un meci ca să fie. Tem Rudiger, dacă e bun la cap, pe aia, nici ne-am dat. Ca să văd dacă e bun. Încă un corner, ești nebun. Mai corner avem. Îmi place cum are Rudiger, cum e la cap. Îmi place cum e la cap. La căpățână. Asensio, uite și tu ce prost. Are și el pe Gerrard. Am văzut. Bine, ca să le iau pe Gerrard am avut nevoie de 2 pecuri. Cu 125 de puncte UCL. Și după primul pack mai avem nevoie de 5 puncte. Și am băgat ca să fie bine, să nu fie rău. O să iau bătaie. Cred că am jucat prost meciul ăsta. Nu trebuia să-l joc, dar în fine. Dă-i. Ba. Super prost am jucat. Cred că să mă bag la un season ceva. Acum o să am scăzut fanii, dar oricum o să reseteze și nu o să mai joc deloc. Nu o să mai joc deloc. Da, versus Attack. Pentru că am jucat în ultimele zile foarte mult. Foarte mult am jucat. Nu cred că mi s-a vândut. Dar... așa, cam asta a fost videoul. Dacă v-a plăcut, știți ce aveți de făcut. Nu știu de ce zic asta mereu în fiecare episod, dar m-am obișnuit așa și zic asta în continuu. Până data viitoare, toate cele bune. Pa, pa!